you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we. Hei, salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Call of Duty. De data asta suntem single player, dar o să ne jucăm multiplayer, numai suntem cu fratele meu. Și hai să începem, bă. Hai, bă, să începem. Și uitați skill-ul meu, bă. Este frumos. Hai, bă, să începem. Uitați, bă, harta asta este foarte bună. Și sper că o să vă placă acest video. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și de share, bă. Haide, bă. Măcar data asta să venim, să fim tot pe locul 1. Am fost în episodul trecut. De 2 ori pe locul 1. Cred că o să ne pe aici. Atenție, atenție. În episodul trecut, dacă vă aduceți bine aminte, cred că tot pe mapa asta, uitați. L-am pușcat cineva pe asta. Stai vedem ce ar mai. Bă! AK-47. Bă, ce faci? Bă, pe von pe aici nu este nimic. O să trecem pe aici ușurel. Trecut cel mai ușurel pe aici. Bă. Bă, gata, știu pe unde m-am dus rău. M-am dus foarte rău. Dacă nu mă auziți, o să vorbesc puțin mai tare. O să scrieți în comentarii dacă mă aud bine sau nu. Bă, ce fac? Stai așa un pic, stați așa voi. Perfect. Bă, m-am întors înapoi. Bă, du-te, bă, de aici. Nu, tot pe asta, că este bun și asta. Bă, uite-l! Bă, nu l-am văzut, bă, și cred că o să ne omoare, cam cumva. Cred că o să ne omoare. Bă, du-te, bă! Hai, bă, mai repede, nu trebuie să te văd pe tine. Bă, i-am omorât. Perfect, bă, perfect. Bă, du-te! Hai mai repede, mai repede! Hai mai repede! E arma asta, e arma. Bă, nu. Bă, du-te, bă, ne omoară data asta. Bă, 21, bă, da mai repede, sper să nu. Hai, păi eu pe asta. Bă, data asta cred că o să ne omoare, bă. Și uite. Mort. Du-te, bă, de aici, nu te pui cu mafia curcubeu. De pe GTA. Bă, hai că este bine. Ce-am luat? Perfect. Bă, abia 32, bă, uite-l. Bă, tu nu tragi, bă, așa, iura mine. Bă! Hai mai repede, nu vreau, fugi. Nu, tot pe asta, nu contează. Ce armă bai? Hai.
Oricum, tot la fel este această armă. Aceste arme, scuze. O să vorbesc și eu puțin mai gros. Bă, este bine deoarece nu am lag. Și lagul... nu știu... face multe probleme la joc. L-a omorât pe cineva. Bă. Ai grijă să nu cad. Perfect, uite-l acolo. Trage grijă. Bă, la Buff Game, ai grijă, bă! Am spus. Am pierdut. Uite, bă, cum ne-a omorât noi. Ei pe noi. Bă, fix pe mine. Bă, du-te, bă, de aici, bă, fix pe mine. Fix pe mine, bă, du-te, bă. O să mai ne jucăm un joc, un meci. Să vedem pe ce loc sunt. Sper să fiu pe un loc mai mare. Bă, nu sunt pe niciun loc. Ba da, bă, sunt pe locul... nu știu pe ce loc sunt. Câte kill-uri am avut? 9, bă! Hai că mă dau un play again. Cine mai vrea? Nimeni? Ok, bă, du-te. Vedem pe ce mapă suntem acum. Tot aceeași mapă. Cred. Nu suntem pe tot aceeași mapă. Noctown. Ok. Este bun mapa asta, este bună, foarte bună. În meciul trecut, vă amintiți că am jucat tot, cred că pe această mapă. Ce arme au? Bă, asta, bravo. AK-47, bă, mai bun este asta. Bă, asta este extra mega bună. Cam omoară, bă. Fugi, bă! Să vezi ce îi zbor creierii pe acum. Bă, nu știu, hai cu eu pe asta. Bă, du-te, bă, du-te, bă, de aici. Hai, mai repede. Fugi, bă, să-mi iau arma. Fugi, mai repede, bă, să-mi iau arma. 18, hai că suntem bine. Acau, bă. Perfect. Bă, minigun. Bă, ești nebun. Perfect. Perfect. Uite, hai mă, bă. Bă, mai repede, bă.
Uite-l, bă. Victory, bă, yes, bă. Bă, eu eram în partea elantă. Bă, meciul ăsta a fost cam rapid. Să spun, a fost cam foarte rapid, bă. Să vedem pe ce loc sunt. Să vedem pe ce loc sunt. Atât vreau să vedem. Cred că pe locul 1 sau 2 sau 3. Bă, locul 3 a spus, bă. Facem un post de thumbnail. Uitați-vă, bă, la mine. Am mai făcut încă o poză. Bă, cam aici s-a încheiat. Cam aici se încheie acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și de share. Și ne revedem data viitoare. Pa, pa!